Cred că cel mai bune lucruri dintr-un anume mentoratul cu tine a fost feedback-ul, cumva un feedback personal, axat pe persoană și fiecare avem plusuri și minusuri în care poate noi nu le observăm sau nu ne dăm seama că ar trebui îmbunătățite, plus tot mindset-ul, să zicem așa, care cumva eu înainte de program aveam alt mindset și aveam alte impresii față de freelance și de găsire de clienți și cum se întâmplă asta. Pornește mult de la mindset. Dacă ai un mindset bine, adică corect și înțelegi lucrurile cum funcționează, asta te ajută să treci peste greutăți. Ca puncte negative, lucrurile se întâmplă mai rapid, dar nu e anume legat de program, sunt perioade și tu ca persoană adică cum lucrezi, pentru că dacă nu lucrezi constant și în fiecare săptămână, lucrurile nu se întâmplă rapid.